Nou, azi o să ne jucăm Roblox cu Dimi, dar să fie pe joc. Acum trebuie să intre și el, eu nu știu ce face, dar uite că a intrat. Ok, acum intru și eu pe capul lui. Dacă vă place videoclipul, să dați un like sau să vă abonați dacă sunteți noi. Prima oară când îmi înregistrez. Ai și pe bune. Ok, acum nu știu ce să fac, mi se blochează uneori. Dar Dimi, când intri, oare... Mai intră și el mâine? Ok, acum. El are puțin lag, de aceea intră cam greu. Sper să vă placă videoclipul, o să facem un fel de roleplay, mă să scriem pe chat, asta e. Dacă nu o să vă placă, puteți să ieșiți. Însă, dacă dau casa nouă, nu știam. Dar stai, mi se pare că am văzut-o ieri, sau nu mai știu, n-am văzut-o, dar am văzut-o eu. Ok. Ok, am intrat. Gata. Uite-mă. Ok. Skin-ul meu șmecher. Să nu râdeți de el. Da, stai, vreau să-mi fac părul roșu și să-mi bag în roșu. Ce zice? Ăștia de aici. Aia la salon. Eu sunt deja la salon, băi. Vreau să-mi fac părul roșu. What, a avut un glitch. Ai văzut cum s-a teleportat? Ok, acum vreau să-mi schimb și eu hainele. Că vreau să-mi iau motocicletă. What? A scos? Bă, dacă l-a scos, de ce a scos mă ăla? A, uite-l. Doar l-am mutat. Ok. Să cutăm pantalonii ăia. Da, mă. Da, mă. Ok, acum să-mi spawnă și motocicleta. Nu urcăm pe aia, mă, urcăm pe asta, hai, urc. Urc aici. Iuhu, facem drifturi acum. Da, să știu ce mai nu interesează, nu știu ce. O să încerc să fac niște live-uri, dar nu mă lasă YouTube, trebuie să fac câte mai multe videoclipuri, jocuri. Ok, să terapăm și noi, ne băgăm în aeroport. Mașina Spider-Man, motocicleta mea Spider, mai bine zis. Hăi, ia! Dă-te! Ia! Dacă intră, mă, intră, ce vorbești? Sunt Lile Peca. Cam Lile Peca. Ok, hai și... Da, cred că o să fac un troll. Dar vreau să reintru. Bă, reintru. Nu știu dacă am scris corect. Nu știu ce, mi se pare că azi vrea să șefuiesc niște case. Am chef de șefuire. Ce vreau să mai fac? Acum mai fac eu chestii. Aud asta și eu pe aici. Ok. Mă, uite că sunt prieteni mulți online. Babă, mama bui, mama bai, mama. Ok, mi-a skin-ul ăsta că azi vrea să șefuiesc. Vreau să mă bag în perne, poate învăța și de la mine cum să fac. Sunt cam expert. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Încercam să fac un videoclip cu el care să fac așa, să vorbim, dar nu merge. Mi se pare că trebuie să sun pe telefon normal, de la fără internet. Am intrat. Sunt la... Trebuie să scrie spawn. Da. Deci încă mi-am de asta, stai. Și noi asta aici. Hello! Noi să vezi pe astea noaptea, uite așa. O mimo, la mimo, la mimo. Ok, acum îmi scot părul și șapca, scot fața. Asta e cea mai grea parte, da, să scoți tot până ești dezbrăcat. Nu o să primesc din mână, tai să-i dau un joc și eu să mă fac alb. Bă, nu zic că nu pot să mai scot haina. Bă, acum trebuie să mă caut o haină care e... Pot să pun așa și să scot. Bă, dar de ce nu pot să mai scot, mă? Chiar mă enervează. Bă, dar și cum pot să mă fac? Ia stai. Bă, dacă au scos la... Bă, mă nebunesc. Stai că fac așa. Lolo. Lolo. Și mă apăs încă o dată. Bă, dar de ce? Bă, chiar mă enervează. Mi se pare că nu o să mai șefuiesc nimic. Da, cred că da, să mă îmbrac și la revedere, nu mai șefuiesc. La revedere, că deja mă enervează. Nu mai poți să faci stricul ăla ca să te dezbraci de tot. Că primești... Bă. Asta cu ce... E mare, e tare. Ai vrea ceva și mai tare. De ce nu ăsta? Bă, cred că mi-l-a pasat, da. E tare. Da. Și pot să-mi ia și pantaloni roșii. Uite așa. A, uite mă pe ăștia Nike-urile. A, nu sunt Nike-urile. E ăsta, da, se vede ăla. Da. Nu știu ce, nu știu ce, nu știu ce, nu știu ce. Bă, da, ăsta mi-a scris ceva în chat. Rafi, unde ești, bă? Hai, bă, dar ce ai, mă? Ai nebuniat? Copil, mă, l-a nebuniat, mă, a nebuniat. Bă, pot să pun și alb, negru, așa. Chiar asta bine, așa. Față. Da, mă, că zic la spawn, acolo de treabă, bă. Mamă, dar cum e ăsta de atât de înalt, mă? Bă, ești... Are hack-uri. A, de la avatar, de la avatar. Stai. La spawn. E, am scris legat și... Ninge. Nu mai suna. Nu mai suna. Bă, dar asta chiar e chiar, bă, dar vreau să merg cu el, mă, dar stai, mă. Bă, dar ăsta chiar nu mă lasă, dar stai, doar stai și tu. Poate să-și facă un skin-ul, că trebuie să vină cu tine.
Dar nu știu ce o să-mi iau. De la cu tatuaje care l-avea băiatul ăla. Dar nu pot. Bă, dar și cel mai ușor unde e? E tricoul ăla mai sus. Uite-l aici. Pun pe ăsta. Se pune ok. Așa și gata, mă, mi-am pus pantalon, mi-am pus păr, mi-am pus și ce să mai pun? Ce și-mi pun părul negru. Bă, dar e la casa mea. Casa mea. Casa mea, mă, ce mea. Ia, it's a Nissan, ia, alligator. Ia, it's a Nissan, ia. Alligator. Bă, dar nu pot să stau, nu vreau să fac asta, la revedere. Datele până la locos. Nu, cât mai departe. Uite mai în casa în care asta. Și dispărut de acolo ce vorbește. Ok. Bă, de ce nu mă să în casa? Bro. Am lag. Așa. Mama. Nu cred că de acolo nu pot să mă stau cu ăla. Ok. Nu s-au dat acasă. Nu știu ce că mă s-au dat în casă, dar am văzut eu. Dar ia uite acasă mea. XX am scris ha, poți să scris ha. Ok. Ok, și o ușă, ok, măi, și o peretele televizor. Bă, dar ăștia mi se pare că sunt italieni. Trebuie să mă duc să le fac un spart. Bă, uite, nu l-o so. Da, italiană, că eu sunt născut în Italia. Hello. Hello. O să-mi dea bani. Mă, nu să mă asta. Da, uite. Evo, biciao, haha. Bă, dar ăștia ce sunt, mă? Asta mai e acasă? O să dau zoom out. Nu e. Cine mai și asta? Nu, mai bine nu știu. E bacon, nu e. Ia să scris asta. Demi! Ia, mai e pe serverul măcar? Nu. Ba da, e. Bă, încă își face skin-ul, zic eu. Da. Da, să reintră, iară. Bă, dacă n-ai reintrat 100.000 de ori.
m-a sunat. Încă sunt în videoclip și mă sună de mine. Cred că o să o închid aici. La revedere, ne vedem altă dată.